Ștefan, un nou început, iată, cu cetățenie Republica Moldova, născut în București, ajuns în Iași, un întreg circuit la tine în viață. Da. Ajuns în Iași, aici lângă echipa în care am crescut deja timp de 2 ani, am căpătat anumite valori și sunt recunoscător celor care m-au ajutat și m-au familiarizat cu basketul în Iași. Crezi că Politehnica Iași, acest nou început, va fi o rampă de lansare și pentru lotul național al României de data asta? Da, sunt sigur. Sunt sigur pentru că odată cu debutul nostru vom avea oportunitatea de a ne vedea cât mai multă lume și sunt sigur că o să fim capabili să arătăm laturile cele mai bune noastre și să demonstrăm că putem juca basket în Iași. Ce transmiți suporterilor basketului ieșean? În primul rând, aș vrea să-i văd în sală polivalent și sunt sigur că îmi vor admira jocul nostru.